Ce? Gaspacio! Salut, eu sunt Vodka Freddy, bun venit la un episod din Minecraft. O să facem cea mai șmecheră serie. Jocul ăsta o să fie șmecher. De data asta, nu știu, dar mi-a dat un mod șmecher, uitați-vă și voi. De ce am așa? Sunt pe survival, nu pot să vă arăt. Chestiile astea le-am strâns, dar eu le-am strâns. Foarte greu am stat să strâng. Stați puțin că am încărcat acum un video și cred că da, mi s-a încărcat videoul cu FNAF-ul. Am FNAF 1 și FNAF 2 să fac serie. Ia. Fac. Ceacă. Avem Mary, Iron Angle, Cookie și Bot. Haide. Țaca-țichi, țaca. Ce? Țaca-țichi, țaca-țichi. Țaca-țichi, țaca-țichi, țaca-țichi. Da, de ce mi se deschid astea mereu? Uite-vă. Așa. Le spargem doar pe astea. 43, 44, 45. Uite-vă că eu iau toporul, mi-e lene. Unde-i toporul? Ce avem noi așa? Fac. Și fac. Mi s-au prăjitale, da. Ăsta, wow, 61. Gata. 2004. Dar nu mai e niciun de ăla. E vai de capul meu. Ce? Jaca. Opa. Sparge-te. Ok, și spargem. Lapte. Ce facem cu laptele aici? Ce ăsta? Blocul foarte. Da. O să facem și mai multe mape, că am deja ce mape am, vă nebuniți. Haideți să mergem. Și aici am avut casă, uitați să vedeți. Ce prostie de casă, uitați. Mergem așa. Dacă vreți să știți, e trasă mapa. Se numește într-un fel în engleză. Și n-am făcut-o eu. Hai bă, deschide-te. Asta e șmecher rău. Așa. Diamond sword. Ce acolo? Opa. Plumb. Nu mai am cum. Să pun eu. O să pun eu acest chestie. Haide și le punem în asta.
în care are cel mai bine chestia asta. Ăsta. Așa. Am prea multe lapis lazuli. Și gata. De-astea, așa. Acum putem... ce vreau să fac? Da. Așa. A, să vă arăt și skin-ul meu. Dar puteam să vi-l arăt în alt mod. Mai ușor de... Scream! Ceaca, cipin, ceaca, cipin, ceaca, cipin, ceaca. De noapte. Nu. Așa. Și? Ne trebuie de aici un pătus, dacă mai avem. Nu mai avem. Uite. Ceaca, cikin, ceaca, cikin, ceaca. Îmi place să cânt melodii de asta. Ceaca, cikin, ceaca, cikin, ceaca, cikin, ceaca. Și că e pus așa. Să abia cum să-l înfinge. Opa. Așa, ca și când îl înfingem ceva. Vedeți că nu o să fac din mult timp seria asta. Am făcut un episod de 31 de minute. L-am încărcat, după aia mi-a zis că nu pot face de-alea mai lungi decât de 15 minute, decât până la 15 minute. Deci o să facem decât de 15 minute, de 10, 11 minute, 12. Era un calculator. Le explică frate. Ce? A, da, aici era magazin, dar ce fel, ce om face magazin dintre ăsta? Clay. Ia, fiți atenți. Îmi place să alerg așa. Painting-uri. Așa. Și luăm asta. Ceac. Așa. Și unul jos acolo lângă pătut. Sau aia aici, unul mare. Post de televizor. Chiar, hai să facem un televizor. Spargem unde ăsta. Gata. Dar unde sparge? De se rupe. Gata. Acum mai facem așa, ne trebuie lână neagră. Sau ceva. Blocuri. Uite de-astea. Gata. Gata. Acum punem astea. Uite să le găsim unde. Uite, facem pe post de televizor, că nu avem ce să mai facem. Facem astea. Așa.
Așa. Ne mai trebuie să spargem... Unde? De ia stai, bă. Nu e bun ce-am făcut noi aici. Așa. Asta. Așa, așa. Așa, așa. Și acum cum mai fac? Gata. Arată perfect, dar ne mai trebuie painting. Paintingul. Painting. Care să iasă perfect. Nu. Prea mic. Prea de proști. Iar. Haide! Haide! În sfârșit, ne mai trebuie 2 butoane, hai. Unde-i crafting table-ul? Dacă n-avem, 2, 3, 4. Așa. Crafting table. Așa, și acum facem 2 butonașe, uite. 1, 2. Și îmi place mie să fac. Și gata, ăsta a fost primul episod din Minecraft. Sper că v-a plăcut și ca data viitoare să mai jucăm încă un nou episod și pa!